Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria Jamilei. Vom face astăzi împreună aluat pentru tartă și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 250 de grame de făină, 125 de grame de unt rece, un gălbenuș de ou, 40 de ml de apă rece și puțină sare. Pentru început vom pune făina într-un bol mai mare, adăugăm praful de sare și untul rece. Este unt gras cu 82% grăsime. Și cu degetele vom încorpora untul în făină. Pur și simplu zdrobim untul și îl încorporăm în făină până când va avea textura nisipului ud. Când făina și untul arată cam așa, putem face o adâncitură în mijloc, adăugăm gălbenușul de ou și jumătate din cantitatea de apă rece și amestecăm cât să formăm un aluat. Adăugăm apă puțin câte puțin, nu o punem pe toată, pentru că s-ar putea să avem nevoie de mai multă apă sau de mai puțină, în funcție de făină. La nevoie, mai adăugați puțină apă. Eu am mai pus puțină apă, s-ar putea să avem nevoie cam de 50 de ml, dar depinde și de făina noastră. Când aluatul s-a format, îl putem scoate, îl frământăm puțin și verificăm consistența, dacă este suficient de moale, cam așa ar trebui să fie. Îl formăm într-o bilă și cu podul palmei vom începe să zdrobim aluatul pentru a fi sigur că tot untul este bine încorporat în făină. Această operațiune se numește frezaj și se face o singură dată, pentru că nu vrem să lucrăm aluatul mai mult. Formăm din nou aluatul într-o bilă, sau mai bine zis într-un disc. Îl voi acoperi cu folie de plastic și îl voi pune în frigider pentru aproximativ 30 de minute, cât să se odihnească și să se întărească puțin. După 30 de minute, aluatul este rece și s-a întărit puțin, așa că pun puțină făină pe deasupra lui și pe masa de lucru și îl voi întinde ușor cu un sucitor. Dacă se crapă, îl bandajați ușor cu degetele și continuați să întindeți, este normal la acest aluat. După ce am întins foarte bine aluatul, îl voi rula pe sucitor. Voi lua o tavă pentru tartă și voi pune aluatul în tavă cu mâinile. Așez ușor aluatul în formă, fără să-l întind. Presez foarte bine marginile. Cu un cuțit voi tăia marginile. După ce am tăiat marginile aluatului, voi da tava la frigider pentru 20 de minute sau, dacă vă grăbiți, o puteți pune și în congelator pentru aproximativ 10 minute. Aluatul s-a răcit foarte bine în frigider, așa că îl perforăm ușor cu o furculiță. Nu mergem până jos cât să rupem aluatul, ci perforăm foarte ușor. Acoperim apoi aluatul cu foaie de copt, pe care am tăiat-o într-un disc. Și înăuntru vom pune boabe. Eu am boabe de năut, dar puteți pune orice fel de boabe aveți în bucătărie. Și voi da aluatul la cuptor, în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute. După 20 de minute, crusta este pe jumătate coaptă, așa că putem înlătura năutul
Și cam așa va arăta crusta. În acest moment aveți două opțiuni. Dacă aveți nevoie de o crustă complet coaptă, pentru o tartă cu vanilie și fructe, de exemplu, o mai puneți la cuptor la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute, cât să fie aurie și la bază. Dacă folosiți crusta pentru o tartă sărată, o lăsați așa cum este, puneți înăuntru ingredientele și lichidul și coaceți tarta conform rețetei. Sper din suflet că v-a ajutat această rețetă și că ați învățat cum să faceți o crustă pentru tartă perfectă. Am ajuns și la sfârșitul acestei rețete, așa că vă dorim poftă bună și vă așteptăm cu drag la rețeta următoare. La revedere!